ajungă și la Euro. Cerișev este unul dintre jucătorii buni. Nița a vrut să iasă, s-a răzgândit și primește gol printre picioare, înscrie Bore. Bore punctează rapid în minutul 9 la o ezitare a apărării noastre. Niță a vrut să iasă din poartă, până la urmă și-a dat seama că nu va ajunge la timp la minge și Bore l-a penalizat cu acest șut care a trecut printre picioarele golkiperului nostru. 1-0. Pasă excelentă din prima, din drop. Toșca pierde duelul de viteză, Bore își protejează poziția, îl dă la o parte pe Toșca. Iată, bine, Toșca nu e în cea mai favorabilă poziție, e prins pe exterior și Bore înscrie printre picioarele lui Niță. Niță cred că putea face mai multe. Aș fi vrut însă să văd de la cine vine această pasă formidabilă. Și gol! 1-1. Muniru își răscumpără toate greșelile din acest început de meci și egalează. Încă o dată faza. Dezorganizați oaspeții, surprinși de această schemă. Minge scăpată în față de portarul Fernandez și Muniru este acolo. Un șir de greșeli în defensiva lui Villarreal provoacă acest gol egalizator înscris de Sulei Muniru. Steaua prinde un pic de culoare în obraj. 5 de metri de poarta lui Andres Fernandez. Ricky Boldrin se așează pentru această minge. Vine Adi Popa, trimis de Reghecam. Să vedem schema steliștilor. Clipele de inspirație care pot naște un meci mare sunt acestea. Să vedem ce va face Steaua. Îl vedem pe Adi Popa. Nu, este Boldrin, minge pe poartă. A fost deviată mingea și Andres n-a mai avut probleme, așa cum s-a întâmplat la golul marcat de Sulei Muniru. Sena sau Santi Cazorla în primul 11 din 2005 de la București. Minge pentru Golubovic. Vine William de Amorim. De Amorim! Un șut senzațional, Tamaș! Însă prinde acum Andres. Ce șut a prins William! Fotbalului spaniol și Spaniol a jucat în Liga 2 la Cadiz și Burgos. Încă o dată super mingea lui de Amorim. E și mai spectaculoasă la reluare. Șutul din prima, excelent, a reușit să... Boldrin încercat să iuzească această fază. De Amorim. De Amorim! Din nou încearcă poarta, însă de această dată nu mai nimerește. Urcase Momcilovic pe stânga. În faza, centrarea lui De Amorim. 11 metri, mai mare ca ăsta, greu de găsit. Mingea strânge în mână. Dezarmantă, acel șut al lui De Amorim blocat de Golubovic, acel șut, apoi o bara lui De Amorim în momentul penaltiului. Au fost 2-3 pase care au, să spunem, dezechilibrat, neașteptat pe Villarreal, în care pentru lovitura lui Momcilovic.